în tine. Credeai că ești stăpân pe tot. Nu ți-ai dorit nici pace, nici lumină și te-ai trezit fără noroc. Ți-ai făurit din spume fericirea. Te-ai amăgit că ești puternic zeu. Iar la apus, când zilele scadente, ai constatat că l-ai pierdut pe Dumnezeu. Cu inima mai grea ca plumbul, l-ai contrazis perfid pe Dumnezeu și n-ai lăsat ca Duhul tău cuvântul să se cere recoltă pentru el. Ai vrut să ai mărgăritare, dar te-ai ales cu roșcove de porci, perdea de fum, promisiuni de șarte, minciuni frumos împachetate, le vinde diavolul la toți. Ești mai sărac altădată, mai trist, mai singur, mai hain, mai plin de patim și de spaimă, iar viitorul nici un pic senin. Puterea vindecării tale e la cruce. Acolo mintea ți s-ar limpezi. Păcatele ți le-ai putea spăla în sânge și rănile infecte n-ar mai mirosi. Hristos ți-ar da un nou statut de grabă. El te-ar ierta, din nou te-ar înnoi, căci prin puterea sângelui Iisus dezleagă pe orice om care se știe pocăi. Amin.